Știi ce zic? De Santonio zic. Asta-i pentru șmecher, nu e pentru lăutari. Asta-i pentru băieții cu buzunare mari, cu Nicolae Guță, regele manelelor, și Dani Mocanu, idolul femeilor. Eu am bani agro cu mare Abramovici și fac senzație mereu ca Ibrahimovici. Să-mi ajungă top nu mi-a fost deloc ușor. Am avut ambiție de învingător. Dacă nu iau totul, mai bine nu mă complic. Nu sunt de Liga a doua, eu joc în Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europei mă trec la valoare, dușmanii vor să pic la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și-am viteză toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europei mă trec la valoare, dușmanii vor să mă vadă la retrogradare. La fel ca după Adam, sunt o legendă în viață. Multor lovituri, eu știu să le fac față. Ca și prințul Cristel apar în tabloide, se scrie despre mine cam prea multe partide. Dacă nu iau totul, eu nu mă complic. Nu sunt de Liga a doua, joc în Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europei mă trec la valoare, dușmanii vor să pic la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și-am viteză toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europei mă trec la valoare, dușmanii vor să mă vadă la retrogradare. Haide, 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 lilelelele, haide, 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 lilelelele, haide, haide, diddle diddle haide, that diddle that diddle that diddle. Dacă nu iau totul, mai bine nu mă complic. Nu sunt de Liga a doua, eu joc în Champions League. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și-am viteză toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europei mă trec la valoare, dușmanii vor să mă vadă la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europei mă trec la valoare, dușmanii vor să pic la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și am viteză în toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europei mă trec la valoare, dușmanii vor să pic la retrogradare. Sunt celebru la fel ca Ronaldo și Messi, și-am viteză toate ca în atac Van Persie. Cu toți greii europei mă trec la valoare,